Vremurile excepționale impun măsuri excepționale și a venit canicula. Deja mie personal mi se pare că am trecut de la geci de iarnă direct la pantaloni scurți, dar asta e situația, iar astăzi suntem deja la al treilea clip cu Dacia Bigster aici pe canal. După ce ultima oară l-am testat în România pe drumuri ceva mai accidentate, în versiunea 1.2 cu 4x4, bineînțeles, pentru că de asta am ieșit pe drumuri accidentate, astăzi o să vorbim despre versiunea hibridă. O să vorbim despre Bigster în nivel de echipare Journey, cu motorizarea nouă de 1.8 și 155 de cai hibridă. Și da, m-am băgat un pic la umbră pentru că este foarte cald și am să vă spun câteva lucruri despre mașină. Probabil va fi un clip ceva mai scurt, pentru că din moment ce am mai vorbit despre Bigster de câteva ore aici pe canal, o să ne concentrăm pe ce face mașina asta specială. Dar înainte să începem, bineînțeles, o să vă rog să mă ajutați cu un like, un share, un subscribe. Ca de obicei, verificați descrierea acestui clip pentru detalii despre cum putem să comunicăm. Avem un grup de WhatsApp acolo în descriere, aveți coduri de reducere către diferite site-uri și așa mai departe. Și bineînțeles, dacă vreți să mă susțineți în continuare, puteți să activați o treaptă de abonament. Dacă aveți iPhone, atenție că nu vă apare butonul Join pe ecran, trebuie să intrați de pe un desktop. Dacă aveți Android sau orice alt telefon, orice alt device, o să vă apară acea opțiune să activați o treaptă de abonament. Acum, introducerile fiind făcute, haideți să vorbim despre mașina de lângă mine, Dacia Bigster, pentru a treia oară aici pe canal. Înainte să începem clipul de astăzi, trebuie să vorbim despre sponsorul acestui episod, respectiv cebia.com, o platformă nouă cu origini europene care îți permite să verifici o mașină înainte de achiziție. Aceasta îți oferă un raport care include toate detaliile istoricului acestei mașini. Și din moment ce astăzi vorbim despre Dacia Bigster și unii dintre voi ați menționat în comentarii că Skoda Kodiaq ar putea fi un rival pentru ea, deși prețurile sunt diametral opuse, dacă intrăm pe piața second hand, acestea se apropie ca valoare una de cealaltă. În acest sens, am căutat să verific istoricul unei mașini pe care am găsit-o la vânzare pe internet și, ce să vezi, surpriză, surpriză, la o verificare amănunțită pe cebia.com am descoperit că mașina, deși fusese vândută inițial în România și apoi trimisă în Cehia pentru revânzare, avea niște daune destul de mari care, bineînțeles, că nu au fost declarate, cel puțin în anunțul pe care l-am găsit eu la vânzare. Una dintre daune a fost chiar destul de serioasă, ajungând la suma de 111.000 de lei. De asta sunt foarte utile aceste platforme. Uneori daunele sunt reparate foarte corect, dar este important să fim onești atunci când punem o mașină la vânzare, iar site-uri precum cebia.com te ajută să obții un raport corect al istoricului mașinilor puse la vânzare pe diferite site-uri în întreaga lume. Așa că dacă te gândești să-ți cumperi o mașină second hand, ar fi bine să o verifici la un serviciu autorizat și înainte să ajungi la serviciul autorizat să cumperi un raport care să-ți arate istoricul sau să fii sigur că nu s-a umbrat la kilometraj și, mai important, n-a avut vreo daună foarte, foarte serioasă. Iar pentru că țin foarte mult la comunitatea mea, ai un cod de reducere de 35% în descrierea acestui clip dacă vrei să-ți cumperi și tu un raport sau te interesează o mașină second hand. Acum să ne întoarcem la clipul de astăzi. Și cred că o să luăm o pauză după acest clip de la Dacia Bigster, dar este un model foarte important pentru Dacia și am vrut să-i acord airtime-ul necesar pentru ca voi puteți să-l cunoașteți și pentru a stabili câteva lucruri legate de mașina asta în concret. Și vreau să încep cu ceva ce mi-a captat atenția în postările de pe TikTok cu mașina asta, dar și de pe YouTube în trecut. Când am filmat ultima oară mașina asta, nu erau publicate încă rezultatele testelor de siguranță Euro NCAP, la care Bigster a luat 3 stele. Dar trebuie ca întotdeauna să punem lucrurile în context. Eu v-am mai explicat lucrurile astea și la alte modele Dacia. Unii au spus că, domnule, fac apologia producătorului autohton. Nu este cazul. 3 stele pentru Dacia Bigster nu înseamnă că este o mașină nesigură. Așa cum v-am explicat într-un clip dedicat aici pe canal, degeaba bați tu cu degetul în tablă să vezi dacă este groasă, n-are niciun fel de relevanță cu privire la nivelul de siguranță pe care ți-l oferă mașina. Iar modul în care sunt acordate ratingurile Euro NCAP s-a schimbat.
de-a lungul timpului, pentru că ele trebuie să țină cont de tehnologiile din ce în ce mai noi lansate de producătorii auto. Și aici mă refer, bineînțeles, la sistemele active de siguranță, care joacă un rol din ce în ce mai important. Repet, am făcut un clip despre chestia asta aici pe canal, o să vă las un link undeva pe aici, pe sus. Ce înseamnă aceste sisteme active de siguranță? Sunt cele care evită, în primul rând, accidentul sau reduc foarte mult impactul pe care ar putea să-l aibă un accident rutier. Mă refer la sisteme de genul lane keeping assist, sistemele care te țin pe bandă, observatorul pentru unghi mort, sistemele de frânare automată în caz de urgență și multe altele. Acestea devin din ce în ce mai importante și e normal să fie așa, pentru că cum poți să fii cel mai în siguranță în mașina ta? Păi simplu, evitând un accident în primul rând. Și Dacia Bigster, la fel ca foarte multe alte modele Dacia, a fost penalizat pentru că stă prost pe partea asta, nu pentru că ar avea probleme în cazul unui impact propriu-zis. Ca să înțelegeți cum funcționează ratingul Euro NCAP, trebuie să citiți pur și simplu ce scrie pe site. Și acolo pe site scrie în felul următor: mașina nu poate avea un rating total mai mare decât cea mai slabă notă la una dintre categoriile testate. Și din moment ce Dacia Bigster, chiar și cu opțiuni pe ea, a primit un rating de maxim 3 stele la una dintre categorii, cu siguranță ratingul overall nu poate fi mai mare de 3 stele. Asta este filozofia celor de la Euro NCAP. Mașinile sunt notate în acest stil. Ceea ce până la un punct este corect, pentru că siguranța unei mașini nu poate fi mai mare decât cea mai slabă verigă de pe tot lanțul acesta de sisteme de siguranță. Acum că am discutat despre chestia asta, sper că v-ați făcut așa o idee. Intrați pe site-ul Euro NCAP, uitați-vă la protecția pentru pasageri, protecția pentru adulți și așa mai departe și o să vedeți acolo în detaliu cât de sigură este mașina asta. Revenind la Bigster, ce este segment C? Da, știți foarte bine, cel mai mare SUV al celor de la Dacia. Ca notă interesantă, am avut ocazia la un eveniment recent la Romanian Design Week să stau de vorbă cu unul dintre designerii de la Dacia, care mi-a spus, printre altele, faptul că pe partea de design, mai întâi a existat Bigsterul și abia apoi Dusterul. Deci, inițial au făcut Bigsterul, ca să știți, chiar dacă lansările s-au făcut invers, da? Și apoi a fost creat Dusterul, care este practic o versiune mai scurtă a lui Bigster, nu invers, cum am crezut cu toții, având în vedere cronologia lansărilor, că toți am crezut că Bigster este o versiune mai lungă a lui Duster. Lucrurile au fost făcute invers. Și da, inițial mașina trebuia să aibă 7 locuri, dar ulterior pe partea de costuri s-a analizat și s-a ajuns la concluzia că nu e fezabil și atunci au lăsat-o cu 5 locuri. Iar asta este o explicație pentru portbagajul extrem de mare pe care l-are mașina asta, 667 de litri, foarte mult pentru un model din segmentul compact. Cam asta este Bigsterul, da? Aici avem nivelul de echipare Journey. Ca să recapitulăm, pe Bigster are la dispoziție 4 niveluri de echipare, cum se întâmplă pe cam toate modelele Dacia, cu câteva excepții. Da, Essential, Expression, Extreme și Journey. Extreme și Journey sunt practic așa un Y pe linia dotărilor, da? Dacă la bază ai Essential, apoi ai Expression și apoi se bifurcă către Extreme și Journey. Între ele sunt niște diferențe interesante. Dacă v-ați uitat la clipul cu Extreme, ați văzut că aici aveam niște capace ale oglinzilor în alte culori, grila are câteva culori diferite și, într-adevăr, o să vedeți când o să conducem că se simte și la rulare o diferență între cele două. Pe Journey poți să-ți cumperi jante de 19, cum avem și noi pe această mașină, în timp ce pe celelalte modele ai 17 sau 18 inch, inclusiv pe Extreme. Iar Extreme-ul va fi un pic mai înalt, cu vreo 4 mm comparativ cu versiunea Journey, pentru că Journey este o versiune full options, cum este și Extreme-ul, da, este de dotări maxime, dar este țintită mai mult pentru publicul urban, nu pentru oamenii care vor să iasă pe teren accidentat. Pe partea aia ai versiunile Extreme. Despre ce mai putem să vorbim la exterior, pentru că aici avem versiunea Journey, avem culoarea Grey Schist, care este undeva la 500 de euro opțională, în standard vine doar culoarea albă. Toate mașinile primesc aceste decorațiuni în Starkle, care este o combinație de plastic reciclat cu diferite lucruri și are vopseaua inserată în masă. Da? Deci dacă zgârii aceste ornamente, nu o să fie nevoie să le revopsești, pentru că și în interior au fix aceeași culoare. Deci nu o să se vadă alb sau chestii de genul ăsta, decât dacă se face transfer de pe obiectul care ți-a zgâriat mașina. Pe mașina asta avem și bare longitudinale care sunt opționale și avem și foarte multe opțiuni pe ea. În standard vei primi faruri
LED, da? Semnătura asta luminoasă în Y, toată această zonă frontală și zona din spate, unde avem stopuri cu halogen, da? Și cam atât. V-am mai explicat despre diferențele dintre asta și Duster. În primul rând, mașina asta este mai lungă cu 23 de cm, din care undeva la 15 se regăsesc în ampatament. O să vedeți când ne urcăm în mașină că avem destul de mult loc. V-am mai arătat chestia asta, dar vreau să vă arăt ce opțiune are mașina asta și cât costă. V-am spus deja despre culoare, care costă 500 de euro în plus. Jantele pe 19 costă încă 250 de euro față de jantele de 18 cu care vine mașina în standard. Aveam o furnică aici pe picior, da? Deci deja avem 750 de euro în opțiuni. Trapa costă și ea 850 de euro în plus și e panoramică și se deschide, spre deosebire de foarte mulți alți producători care oferă acoperiș panoramic în ziua de azi, dar nu se mai deschide. Și o să mai vedeți la interior câteva opțiuni interesante. Acum, sub capotă, v-am mai povestit și când am fost în Franța, pentru că am testat fix aceeași versiune, despre ce este vorba de fapt. Și vă spuneam atunci că vorbim practic de cam același setup pe care îl găseam și pe modelele Dacia hibride e-Tech de până acum, cu o modificare importantă pe partea motorului termic. Dacă până acum aveam un motor de 1.6, acum avem un motor de 1.8. Și ce este interesant este că singura modificare pe care au făcut-o practic față de motorul de 1.6 este să modifice cursa pistonului. În rest, nu s-a schimbat mare lucru și așa au făcut cursa mai lungă și au obținut un motor de 1.8 în loc de motorul de 1.6. Vorbim în continuare de un propulsor aspirat aici sub capotă, de 109 cai și 172 Nm cuplu, care este ajutat de un motor electric de 49 de cai și 205 Nm cuplu. Împreună ele pot livra până la, teoretic, 158 de cai. Cei de la Dacia spun 155 pe versiunea asta și cuplul oferit este de 172 de Nm cuplu, dar asta pentru că atât dezvoltă motorul termic, dar de foarte multe ori o să vedeți și când o să conducem mașina, ea se va baza pe motorul electric, adică ai minim 205 Nm cuplu la dispoziție. Când intră și motorul termic, eu zic că au mai mult. Ar trebui să le adunăm și să obținem undeva la 370 de Nm și cu siguranță asta se simte când conduci mașina. Dar legal ei trebuie să declare cuplul motorului termic. Acum, tot acest sistem, bineînțeles, este hibrid, folosește o cutie multimodală despre care v-am mai povestit, care practic are 4 trepte pentru motorul termic și 2 trepte pentru motorul electric propulsor. În interior mai avem un motor electric de undeva la 25 de cai care funcționează ca ambreiaj, da? Și ca generator. El practic sincronizează cutia, transmisia cu motorul termic, are mai multe roluri acolo și mașina poate să ruleze undeva la 15 moduri diferite folosind acele trepte pentru termic și pentru electric. Le poate combina în moduri diferite și poate să ajungă la undeva la 15 moduri diferite de rulare. Este foarte interesant sistemul, este foarte simplu, n-ai ambreiaj, nu ai foarte multe lucruri care se pot strica și eu cred că va fi destul de fiabil. De altfel, și versiunea de 1.6 s-a dovedit foarte fiabil. Au mai fost câteva probleme aici și acolo. Nu începeți să-mi spuneți că sunt catastrofe, că ați văzut voi 3 clipuri pe YouTube unde s-a stricat transmisia. Toate sunt sigur că s-au rezolvat. E normal atunci când vorbim de o tehnologie nouă și până la urmă asta este o tehnologie destul de nouă a celor de la Renault, să apară câteva probleme, dar nu sunt la modul general, nu sunt probleme foarte mari cu această propulsie deocamdată. Da, pare să fie ceva fiabil și trebuie să apreciem faptul că până nu de mult Daciile, modelele Dacia primeau tehnologie cam cu o generație mai veche de la Renault. Ei bine, nu se mai întâmplă chestia asta, ba chiar Bigster a primit acest propulsor înaintea multor alte modele Renault care urmează să-l primească și ele. Deci o să fie înlocuit motorul de 1.6 cu această versiune de 1.8 pe foarte multe modele Renault, iar Bigster a fost unul dintre primele din tot concernul care a primit această motorizare. Are și platforma CMF-B, care este în continuare folosită și de Renault. Deci Dacia evoluează foarte mult pe partea asta în acești ani. Toată puterea e transmisă pe puntea față în cazul în care nu am menționat chestia asta și suta e atinsă în 9,8 secunde. Vorbim de o suspensie McPherson pe față, bară de torsiune pe spate, dar dacă îți cumperi versiunea cu tracțiune integrală ai suspensie independentă pe spate și cam atât. Să vorbim despre interior, dar o să vorbim pe scurt, pentru că v-am arătat deja cât spațiu în mașină. Vreau să vă arăt portbagajul, care este cu adevărat impresionant, 667 de litri, cum vă spuneam. Avem buton aici pentru pliere, banchetă spate, brichetă,
2 puncte de ancorare. Observați că bancheta spate e 40-20-40 și că bucata din mijloc poate fi cotieră. V-am mai arătat chestia asta, dar am vrut să menționez pentru că am văzut destul de multe mașini mai scumpe în ultima perioadă care aveau 60-40 aici în spate. Rușinică. Bun, aici avem iar puncte de ancorare, punct pentru U-clip. Ce este U-clip? Păi v-am mai arătat. Vedeți acest accesoriu, este o lampă LED, da? Avem prinderile astea, cum ar fi aici, da? Să spunem că ai nevoie de lumină în portbagaj, ți-ai pus aici U-clip-ul, da? Ai pus lampa aici și ai pornit-o. Poți să o pui, o să vedeți că avem în mai multe locuri în mașină prinderi de genul acesta și avem și roată de rezervă, da? Pe mașina asta. Apropo, cei 667 de litri sunt cu tot cu spațiul ăsta de sub podea. Am vrut să menționez în cazul în care nu erați conștienți de chestia asta. Nu ne mai urcăm în spate, v-am arătat că spațiul aia acolo, o să ne urcăm direct în față. De menționat este că în spate, v-am mai spus și data trecută parcă, avem guri de ventilație, nu cum se întâmplă pe Duster unde nu ai guri de ventilație pentru pasagerii din spate. Și pe zilele astea super calde, e bine să le ai. Vedeți acolo și prindere U-clip și două porturi USB Type-C. Da? Bun, hai să trecem în față. Materiale, avem plastic dur peste tot, dar avem o cotieră moale, ceva ce lipsea de pe o mașină recent pe care am testat-o și ați văzut-o pe canal. Așa arată tapiseria standard de pe Journey, este diferită față de cea de pe Expression pe care am avut ultima oară, care avea materialul la impermeabil, știți despre care am vorbit, pe care poți să-l speli cu furtunul. Avem scaune reglabile electric, la șofer, la pasager nu ai scaun reglabil electric, dar nu și pe adâncime. Adâncimea se face în continuare manual, dar înălțimea scaunului se face reglajul electric și poziția spătarului. Și aici avem planșa de bord, volanul, avem mașină cu 4 butoane. Cea mai bună invenție de la Dacia este chestia asta. Butonul pentru un profil personal pentru sistemele de siguranță. Ai apăsat pe lista de dezactivat avertizarea la depășirea limitei de viteză. Noutate Dacia, vă spuneam, da? Cruise control adaptiv. Am mai spus de el când am fost în Franța, ceea ce mi se pare foarte tare. Atenție, acesta e disponibil doar pe versiunile cu cutie automată. Poți să ți le iei pe Journey și pe Extreme ca nivel de echipare, dar trebuie să-ți iei versiunea hibridă, că este singura deocamdată cu cutie automată. Da? Altfel nu poți să-ți cumperi cruise control adaptiv. Aici avem butoanele pentru reglat afișajul din bord. Apropo, hai să pornim mașina un pic, să ne mai și răcorim. Vine ploaia în curând. Aici avem instrumentarul de bord de 10 inch, dar să știți că pe versiunile de bază aveți un instrumentar de bord de 7 inch. Putem să schimbăm ce este afișat. Poți să afișezi acolo în mijloc, bine, acum telefonul meu e deconectat, dar poți să afișezi Google Maps și Waze, da? Să le folosești ca sisteme de navigație. Poți să ai acest indicator care îți arată distanța față de mașina din față. Da, informațiile pe dreapta pot fi și ele schimbate în funcție de ce vrei tu să vezi. Muzică, ai și busolă, da? Monitor eco, flux de energie, distanță parcursă, consum și așa mai departe. Tot felul de chestii. Ecranul ăsta vine în standard 10,1 inch. Funcționează foarte bine, este super simplu structurat. N-am ce să comentez, dar iată, Dacia Bigster are foarte multe chestii în plus, la care probabil nu te-ai aștepta pe o Dacia, cum ar fi volan încălzit, scaune încălzite, mă rog, am mai văzut, parbriz încălzit, v-aș arăta lițele din parbriz, dar nu cred că se văd. Deci ai foarte multă tehnologie pe o Dacia deja, butoane fizice pentru climatizare, bravo Dacia, avem priză de încărcare wireless aici, 2 porturi USB Type-C și încă o priză de brichetă, da? Deci foarte multe posibilități să-ți încarci dispozitivele. Poți să spui aici telefonul dacă vrei în buza asta sau cheia de la mașină, pac. Ai pus-o, butonul pentru parcare și schimbătorul de viteze pentru cutia multimodală. Apropo, dacă îți iei versiunea hibridă, aceasta cu cutie multimodală, o să ai această consolă și pe Extreme și pe Journey, această consolă înălțată. Dacă îți iei orice altă versiune, 1.2 cu 130 sau 140 de cai, o să ai această consolă mult mai joasă. Aici avem un fel de cup holder modular, poți să scoți chestia asta dacă ai nevoie de mai mult spațiu sau nu, poți să pui foarte multe chestii aici, iar cotiera este răcită, doamnelor și domnilor. Nu știu dacă o să se vadă pe sticla asta, nu se vede că nu e transpirată, dar apa este rece, iar asta îmi place foarte, foarte mult, că avem cotieră răcită. Deci multe chestii la care nu te-ai așteptat pe Dacia. Am făcut și un TikTok despre asta, puteți să-l vedeți sau puteți să intrați pe pagina de Facebook să vedeți și acolo. Trapa asta costă 850 de euro, cum vă spuneam, e foarte mare. Ai buton separat pentru protecția asta textilă, da? Și se și deschide, ce să vezi. Ai auzit BMW X3? Da. Personal,
sunt foarte încântat de ce am găsit mașina asta. Scaunele sunt confortabile, chiar am făcut drumuri foarte lungi cu ele, au și reglaj lombar, manual, dar este. Da? Aici e o manetuță care îți permite să reglezi poziția suportului lombar, dar pe total sunt foarte, foarte mulțumit. O să începem partea de condus prin oraș cu o chestie care m-a supărat la Dacia Bigster. Respectiv faptul că, deși avem cutie automată, da, această cutie multimodală de care vă vorbeam, nu avem autohold. Și știți că autoholdul este the bane of my existence, cum zic unii, pentru că eu îl găsesc extrem de util. Mi se pare că o mașină fără autohold, automată fără autohold, e o, dezamăgire. Există până și mașini manuale care au autohold și nu avem pe anumite mașini automate. La PSA deja nu mai am așteptări, dar mi-ar fi plăcut ca la Dacia să am. Ei, nu avem, dar avem Adaptive Cruise Control. Ceea ce, exact cum am folosit și la PSA, poate să rezolve parțial problema aceasta. Și cu această introducere a acestui Adaptive Cruise Control pe Dacia, mi se pare că brandul autohton intră în liga producătorilor foarte, foarte, foarte respectabili, pentru că Adaptive Cruise Control ar trebui să fie standard din punctul meu de vedere pe 95% din mașinile de pe stradă. Mi se pare o opțiune incredibil de utilă atât în oraș cât și în afara orașului și mi se pare una dintre cele mai bune invenții din istorie. Prin oraș, în trafic ultra greu, acest sistem te va ajuta foarte mult, pentru că tu practic nu mai trebuie să ții piciorul nici pe frână, nici pe accelerație. Mașina se ghidează după mașina din față. Ai un buton aici pe volan care îți permite să alegi limita de viteză de pe secțiunea de drum pe care te afli. De exemplu, acum eu am cruise controlul setat la 50 de km/h, cât atât e limita în oraș. Și gata. Mașina a frânat pentru mine. Când pleacă mașina din față, va pleca după ea, va păstra o distanță sigură față de ea. Tu poți să fii mult mai relaxat în condiții de trafic foarte greu. Da? Nu mai e ca la mașina manuală, bagi întâia, pleci, pac, frână, mai mergi 2 metri, mai pui un pic de frână și așa mai departe. Și cu Adaptive Cruise Control ai și un fel de autohold, pentru că mașina, uitați, pleacă singură. Deci eu nu fac nimic. Mașina cu Adaptive Cruise Control va sta pe loc dacă ești la semafor și ai o mașină în față. Dacă ești primul la semafor, ghinion, va trebui să stai cu piciorul pe frână. Apoi, în oraș, vreau să observați cât de mult alternează mașina între sursele ei de putere și vreau să fiți atenți cât de mult merge pur electric. Mi-aduc aminte când au lansat această tehnologie e-Tech, cei de la Renault, au spus că mașinile lor, mi-aduc aminte, parcă prima pe care am condus a fost Arcana. Arcana cu e-Tech, cu motorul de 1.6, dar nu mai știu exact, posibil să mă înșel. Când au lansat, au spus că e un sistem făcut astfel încât mașinile să meargă 80%, nu mai știu cât, un procent foarte mare, pur electric prin oraș. Bă, nu știu dacă e 80%, o să vă rog pe voi să stați cu ochii, cu camera asta, da? Pe ce sursă de energie folosește mașina. Cert este că foarte mult timp vei merge pur electric în oraș. Iar motorul termic într-adevăr va porni și se va auzi, dar va porni în diferite feluri, da? Poate porni să funcționeze ca generator, poate porni să funcționeze ca propulsor, motorul termic, da? Poate funcționa ca propulsor împreună cu motorul electric, propulsor și așa mai departe. Deci se poate întâmpla, de exemplu, tu să fii pe decelerare și mașina să pornească motorul termic și el să accelereze, el să crească numărul de turații. Interesant, nu? De ce se întâmplă chestia asta? Pentru că mașina are un calculator la bord care decide care este cea mai eficientă modalitate de rulare. Vă spuneam că ea are un calculator și care combină cele 4 trepte termice pentru motorul termic cu cele 2 trepte pentru motorul electric propulsor și obține undeva la 15 moduri diferite de rulare. Ei, ea tot așa face și pentru a se asigura că mașina e încărcată în parametri corecți tot timpul, că nu consumă prea mult și așa mai departe. Am observat cum se întâmplă de altfel pe foarte multe mașini hibride. Bateria va varia nivelul de încărcare între 20 și 80%. Acolo e safe să fie păstrată. Spuneam că are 1,4 kWh și rolul sistemelor de la bordul mașinii este să se asigure că bateria este încărcată cum trebuie tot timpul și că mașina consumă cât mai puțin. Avem și un mod eco aici, am un buton pentru mod eco, nu l-am folosit, nu cred că ai nevoie oricum de el, pentru că mașina nu a consumat foarte mult prin oraș oricum.
Da, acum pornim motorul termic, el teoretic este mult mai turat decât ai tu nevoie, dar tocmai pentru a încărca bateria se întâmplă chestia asta. Tu nu trebuie să te gândești la asta, numai că trebuie să fii conștient că fiind o mașină cu o tehnologie atât de avansată, e posibil să existe niște discrepanțe între modul în care se aude motorul termic și modul în care accelerează mașina și se descurcă prin trafic. Ei, asta pentru că, vă spuneam, e folosit ca să încarce și bateria. În momentul de față decelerăm și vedeți că se recuperează energie și se bagă în baterie. Acum accelerăm cu motorul termic, doar cu motorul termic. Dacă apăs mai tare, accelerăm cu ambele motoare. Dar mașina îți arată fix cum funcționează și ce vă spuneam eu mai devreme că poate să facă. Tu nu trebuie să te gândești, în momentul ăsta încarcă motorul, în momentul ăsta accelerează. Nu, tu trebuie doar să mergi cu mașina și să nu te sperii când va porni motorul din când în când. Am mai observat niște sincope la schimburile de viteză. Vă spuneam, mașina nu are ambreiaj și folosește un motor electric pentru a sincroniza cele două surse de putere și transmisia. Uneori mai sunt niște sincope, parcă sughiță un pic mașina pe niște schimburi, dar nu e nimic foarte, foarte rău per total din punctul meu de vedere. Mașina se descurcă foarte bine prin oraș, este silențioasă, toate măsurile de antifonare funcționează. Suspensia, în schimb, mi se pare un pic mai bine așezată decât la Extreme, cu adevărat. Numai că mi-ar fi plăcut să fie un pic mai moale. E adevărat, noi avem și jantele de 19 cele mai mari pe mașina asta. Parcă țopăi un pic peste anumite denivelări, mai ales pe denivelările ascuțite, da, cu unghiuri drepte. Pe cele vălurite nu ai așa mari probleme, dar per total mi se pare mai așezată mașina asta decât Extreme și am înțeles că sunt niște diferențe subtile pe partea de suspensie. De exemplu, versiunile Journey sunt un pic mai joase decât cele Extreme per total la gardă la sol. De foarte multe ori să știți că parcarea se va face foarte ușor, că avem sistemul de 360 de grade de camere pe mașina asta și parcările se vor face silențios, mergând doar cu motorul electric. Plecările de pe loc se fac doar cu motorul electric, da? Și nu mai rămâneți blocați în paradigma aia, pe mitul ăla vechi, că domnule, mașinile hibride merg electric până la o anumită viteză și apoi pornește motorul termic. Nu! Motorul termic poate să pornească și pe loc, vă spuneam, ca să încarce bateria. E pur și simplu vorba de cum calculează calculatorul care este la bord și cum decide să împartă puterea pe ce să se bazeze la momentul respectiv. Când am plecat cu mașina de la cei de la Dacia, am fost surprins să văd că aveam o autonomie indicată în bord de 1000 de kilometri cu rezervorul plin, ceea ce m-a dat pe spate, sincer. Și era un consum calculat pe baza ultimilor 3000 de kilometri parcurși de mașină. Dacă se confirmă această autonomie de 1000 de kilometri, vă spun imediat, pentru că eu am făcut până acum cu ea 675 de kilometri și mai am 170 de kilometri autonomie. 675 cu 170 înseamnă undeva la 850 de kilometri, să spunem 845, aici 850 de kilometri. Deci ne-am apropiat de autonomia aia de 1000. Țineți cont de faptul că eu am condus mașina asta în regim de test. Da? Am mers pe autostradă, de exemplu, și cu 130 și cu 140, accelerări, frânări, ca să văd exact cum se descurcă mașina. Dar voi, dacă v-ați luat mașina asta, probabil că ați putea să atingeți autonomia de 1000 de kilometri fără mari probleme. Și acum, înainte să terminăm secțiunea din oraș, trebuie să vă spun și cât a consumat în oraș. În București, în trafic greu, mi-a consumat undeva la 6,6, în timp ce în Galați, pentru că am fost în Galați cu mașina asta, mi-a consumat 5,3. Cam asta e diferența de consum între un oraș ca București super aglomerat și un oraș de provincie mult mai puțin aglomerat. Astăzi în București, că e a doua zi de Rusalii și e gol, mi-a consumat undeva la 4,5. Dar nu e o cifră realistă pentru că e o excepție orașul fiind gol. Dar per total, observați câte liniște e, motorul termic e oprit, mi se pare că funcționează excelent mașina asta. Absolutamente excelent. În regim de drum național, mașina s-a dovedit a fi și mai rafinată. Schimbările de trepte de ritm sunt mult mai puține în regim de mers pe DN. Bineînțeles, iarăși, va depinde foarte mult despre ce tip de drum național vorbim, pentru că dacă vorbim despre DN1, care are un specific aparte, știți foarte bine, mare parte din el, cel puțin până pe la Comarnic, are 4 benzi, acolo regimul de exploatare va fi foarte lejer, pentru că dacă mergi cum merg eu, respectând limitele de viteză,
tot ce trebuie să faci este să folosești aceste butoane din stânga volanului, da? Ai un buton, vă spuneam, pe care când apeși, mașina adoptă automat limita de viteză de pe regimul de drum pe care te afli și atunci tot ce trebuie să faci este să păstrezi direcția mașinii. Ea va frâna atunci când se apropie de mașina din față, va accelera când mașina din față accelerează și așa mai departe, dar iarăși până la limita de viteză setată de tine. Și pe DN1 și consumul va fi mai mic pentru că ai două benzi la dispoziție și poți să depășești mult mai ușor și regimul de exploatare va fi mai lejer. Dar dacă vorbim de alt tip de drum național, cum ar fi, nu știu, DN7 sau altele, nu o să stau acum să enumăr toate drumurile, de obicei pe DN-uri ai o singură bandă pe sens, iar asta înseamnă că va trebui să accelerezi ceva mai tare ca să faci depășiri, va trebui să te asiguri ceva mai bine. Nu o să ai probleme în a face depășiri atâta timp cât îți respecti mașina și îi știi limitele. Dacia Bigster, ca toate Daciile de altfel, nu este o mașină super rapidă, nu este o mașină de viteză. Da? Nu trebuie să o consideri așa ceva, dar nici nu te va lăsa în drum. Avem totuși la urma urmei undeva la 155 de cai și, bine, ei spun 170 Nm cuplu, dar nu sunt 170, sunt mai mult, pentru că 170 de Nm cuplu are doar motorul aspirat de sub capot. Motorul electric, de exemplu, are 205 Nm cuplu. Deci, atunci când apeși pe accelerație, o să simți intervenția ambelor surse și chiar vreau să vă arăt ceva. Și chiar așa cum vă arătam și în oraș, puteți să observați, uitându-vă pe acest ecran, noi suntem acum pe un drum național, uitându-vă la mașină cum funcționează. În momentul de față avem 50 de km pe oră, că atât este limita pe acest drum și mașina merge pur electric în momentul de față. Iar asta, bineînțeles, că o să te ajute foarte mult, atât pe partea de rafinament, se simte ca o mașină electrică, da? Bigster-ul mergând așa constant, cu o viteză destul de mică, se simte fix ca o mașină electrică, este super liniște în cabină, nu simți vibrații de la motorul termic, nu simți sunete, pentru că nu ai de ce, el este teoretic, este practic oprit. Da? Deci mașina merge acum folosind cei 1,4 kWh din bateria pentru modulul hibrid și motorul electric propulsor, cum ne arată practic și acest indicator. Și te-ai gândit de altfel că ea va merge așa până se termină resursele din baterie, mă rog, aproape. În tot timpul în care am testat mașina și de altfel știu asta și de la Priusul pe care l-am avut eu, chiar și pe mașinile hibride ele nu se descarcă complet niciodată, ele vor funcționa optim cu încărcare și descărcare între 20 și 80%. Mașina are computerul de bord setat astfel încât să pornească motorul termic și să-l oprească între anumite limite. Și o să vedeți că o să mergem destul de mult, deja mergem destul de mult electric, dar motorul termic poate să pornească la 40%, la 30%, la 20%, la 20% sigur va porni, dar nu neapărat atât de jos, asta vreau să vă spun. De exemplu, am avut situații în care motorul termic a pornit deși în bateria mi-a arătat 50% sau 70% încărcare, da? Deci va varia, de asta ai un computer la bord care decide care este cea mai eficientă sursă de putere. Și mergând așa, pe DN1 am scos un consum de undeva la 4,5 litri la 100 de kilometri, ceea ce mi se pare excelent, dar când am mers pe un alt tip de drum, de exemplu acum, uitați, când ni se arată, avem o pantă ușoară, mașina a recuperat energie. Da? Pentru că eu i-am dat să meargă cu 50, n-a avut nevoie să accelereze și recupera energie. Și ți arată și aici sensul curgerii energiei pe ecran. Trebuie să te uiți la roți, dar și la aceste săgeți, cum se mișcă ele. Iarăși, acum facem coasting, acum recuperăm că iarăși suntem un pic la vale, da? Și uitați cât de mult am mers pur electric, dar începe să se termine bateria și o să pornească și motorul termic. Și vă spuneam că am avut un consum de 4,5 pe DN1, ceea ce mi se pare excelent, dar am mers și pe alt tip de drum, am mers pe un drum național, a pornit motorul termic, da? Și acum o să se vadă și aici, da? Motorul termic trimite putere direct la roți în momentul acesta, nu trimite și în baterie. Deși am observat că în anumite situații motorul termic poate trimite putere și la roți și în baterie. În același timp, v-am mai explicat, motorul termic poate să trimită putere la roată împreună cu motorul electric. Sunt foarte multe moduri în care se poate combina puterea electrică cu puterea termică în timp ce mașina funcționează. Pe un regim de drum național
fără 2 benzi pe sens, da? Deci nu pe DN1, consumul crește cu cam 1 litru, dar va depinde foarte mult și de câte localități ai. Eu am mers pe un drum București-Galați și am avut un consum de 5,4 litri la 100 de kilometri pe drum național. Ceea ce în continuare nu mi se pare mult deloc pentru o mașină atât de mare. Să nu uităm totuși că Bigster totuși e o mașină mare, am avut și bagaje. Am vrut să fac și un experiment să văd cât ar consuma în plus dacă aș avea mai mulți pasageri și mai multe bagaje. Am vrut să iau niște pasageri cu mine, nu mi-a ieșit. Mă rog, aia, m-am dus și m-am întors singur de la Galați. Dar ideea rămâne în continuare că mașina mie mi se pare că consumă foarte bine. Și acum, observați, am încetinit, recupera energie mașina, acum iarăși mergem pur electric. Deci a pornit un pic motorul termic, am mai încărcat bateria, am undeva la 55% baterie acum, am un indicator aici în bord și acum iarăși mergem pur electric pentru că mașina pur și simplu nu are nevoie de mai multă putere. Și e o atmosferă foarte liniștită în habitaclu, e foarte relaxantă, suspensia își face treaba foarte bine. Dacă în oraș, pentru că avem foarte multe zone cu denivelări, cu gropi, cu tot felul de schimbări de suprafață pe care îl rulezi, suspensia pare uneori un pic lipsită de rafinament, deși comparativ cu Extreme, vă spuneam, pare un pic mai bine așezată. În afara orașului, aici unde avem asfalt absolut campalmă în mare parte din timp, suspensia se comportă exemplar. Deci chiar își amortizează foarte bine denivelările, nu auzi niciun sunet ciudat în cabină, e predictibilă, e potrivit de moale și potrivit de tare, e o combinație foarte bună între cele două. Dar hai să vedem și niște accelerații la viteze ceva mai mari, că până acum am mers cu 50, să vedem cum se comportă și la viteze ceva mai mari mașina asta. Ce am observat este că mașina se va comporta diferit în funcție de cum accelerezi. Dacă accelerezi, în pedala de accelerație ai 2 trepte. Poți să accelerezi tare până aproape de fund și ai încă o treaptă pentru kickdown. Dacă accelerezi tare fără să treci de kickdown, mașina va accelera foarte liniar. Dacă treci de kickdown, va încerca să aducă toate resursele posibile la roată sau la roți. Și asta înseamnă că la 120 de km pe oră o să simți acel click de care v-am povestit pe foarte multe modele. Vă spuneam că practic acest sistem hibrid este fix la fel ca cel de 1.6, numai că are un motor cu o cursă un pic mai lungă sub capot, atâta tot. Dar unele în RAV-uri s-au păstrat. Și acum hai să vă arăt o accelerație de la 60 la 100 de km pe oră, dar făcută fără să apăs până la fund, da? Apăs până la limita de kickdown, 80, 94, 100. S-a descurcat foarte bine. Ei, acum o să încetinesc și o să accelerăm de la 60 la 100, dar cu pedala la fund. 80, 85, 90, 100. Se simte diferența și vă spuneam, la 120 dacă o să mergeți cu mașina asta, o să observați cum se simte o trecere în ultima treaptă a transmisiei. Se simte destul o pauză așa de vreo secundă, dar per total mașina pe DN, da, cum suntem acum, o să se descurce foarte bine. O să încerc să fac și o depășire. Aici avem limită 90, 100, 110, 120. Aici, hop, s-a simțit cum a schimbat treapta, exact ce vă spuneam. Dar asta se simte doar atunci când ești cu pedala la fund. O să mai accelerez acum o dată, 100, acum nu sunt cu pedala la fund, 115, 118, 120. Aici nu se simte când schimbă treapta. E foarte interesant, e vorba de cum funcționează motorul ăla electric care vă spuneam că are rolul de ambreiaj în cutia de viteze. E foarte interesant cât de diferit este comportamentul mașinii, dar într-adevăr, dacă mergi cu pedala la fund, se simte mai agilă mașina, mai rapidă per total. Și acum o să intrăm pe autostradă să vedem cum se descurcă și pe un astfel de regim de viteze ceva mai mari. Ce o să observi însă atunci când motorul termic este pornit la viteze mai mari este că mie mi se pare că comparativ cu 1.6-le, vă spuneam și în oraș, comparativ cu 1.6-le este un pic mai răgușit, aș spune. Parcă vibrează un pic mai tare și parcă e un pic mai răgușit. Hai să vedem, o accelerație, să ajungem la nivelul de viteză de pe autostradă, da? Avem bandă de accelerare, 80, 100 și nu accelerez tare deloc. 105, nu am cum să accelerez tare pentru că am mașini în față, da?
și o să activez cruise control adaptiv, apăs pe un buton și mașina a adoptat limita de viteză de pe segmentul ăsta de drum, 130, și eu tot ce trebuie să fac, eu nu mai pun picioarele pe accelerație sau pe frână, tot ce trebuie să fac este să țin volanul, da? Ca orice alt cruise control adaptiv. Ceea ce mi se pare excelent, sincer. Totuși vorbim de o Dacia, adică să am așa ceva pe o Dacia, mie mi se pare foarte tare. E ceva ce îmi lipsea și în momentul de față mie mi se pare că Bigster-ul, cu parbriz încălzit, cu volan încălzit, cu scaune încălzite, ok, n-are scaune ventilate, dar cred că și cu acest cruise control adaptiv, mașina asta are cam tot ce trebuie, strictul necesar, exact cum spune Dacia, pentru a avea o mașină super confortabilă în 2025. Cruise controlul ăsta adaptiv era ultimul lucru care lipsea. Poate că ar fi fost util și un asistent de bandă, da, un lane keeping assist care se păstreze și pe bandă. Avem așa ceva, dar este mai mult un sistem care intervine în ultima fază. Deci intervine când tu te apropii de bandă, te trage în stânga, te trage în dreapta, dar nu te păstrează el pe bandă, da? Și îți spune, pune mâna pe volan, preia direcția și așa mai departe. Hai să facem și niște depășiri cu Bigster-ul hibrid pe autostradă, să vedem cum se descurcă. Am în fața mea o mașină care merge cu aproape 110, o să o las la 100 mașina și apoi o să încerc să depășesc când trece și traficul pe lângă mine. Hai să vedem, 100, da? 110, 120. Deja împing Volvo ăsta de la spate. E destul de aglomerat astăzi pe autostradă, este a doua zi de Rusalii. Lumea se întoarce din vacanță. Mamă, dar Volvo-ul din fața mea a fost daună totală și merge așa pe drum. E superb. Nu știu dacă se vede pe camera asta, dar e ceva foarte fain să vezi pe stradă mașini de genul ăsta. Dar na, omul s-a bucurat la un preț mic pe piața second hand și nu știa ce și-a cumpărat. Dar e strâmbă tare mașina. Bun, hai să mai facem o dată. 110, 120, 130. Bine, 136 deja, dar da, mașina se va descurca bine pe autostradă. Nu știu de ce oglinda mea din dreapta a luat o raznă. Eu zic că mașina asta se va descurca foarte bine pe autostradă. Într-adevăr, atunci când accelerezi mai tare, se va auzi motorul termic ceva mai mult. Pentru că pe autostradă puteți să vedeți aici oricum. Da, hai să-i dăm iar limita de viteză. Puteți să vedeți că motorul termic este cel care funcționează constant, non-stop la viteze mari. Dar pe bucăți de accelerare este ajutat de motorul electric și toată energia reziduală de la motorul termic este băgată înapoi în baterie. Și asta se poate vedea în anumite momente pe autostradă. Cât despre consum, eu am obținut un 7 pe autostradă dacă mergi cu 130. Când m-am dus la Galați am mers cu 130 și am avut consum 7. Când m-am întors am mers cu 140 și am avut 7,5 consum. Iarăși, știu că vor fi mulți cu diesel, cu chestii socoteli care vor spune: domnule, e mult. Din punctul meu de vedere, nu mi se pare mult. E adevărat, mașina asta, ca multe alte hibride de genul acesta self-charging, va consuma mai mult pe autostradă din cauza modului în care este gândită. Dar având în vedere ce avantaje ai și pe DN și în oraș, nu mi se pare o problemă să ai un consum ceva mai măricel la regim de mers pe autostradă. Și iarăși un 7 nu mi se pare un capăt de lume sub nicio formă. Da? Cât despre zgomotul resimțit la interior, v-am spus și în clipul din Franța, când am testat prima oară mașina, cei de la Dacia au încercat să-i ofere lui Bigster o aliură de mașină mai premium, să-i spunem, mai rafinată, nu numai din prisma spațiului, dimensiunilor și a prețului. Au lucrat și la sticlă, au pus sticlă ceva mai groasă în partea din față, parbrizul, geamurile laterale, au lucrat la antifonare, au lucrat în foarte multe zone. Hai să vedem ce nivel de zgomot avem la 130 pe Bigster. Bun, media a fost de 79 de decibeli. 79 de decibeli e foarte bine pentru o Dacia. Este foarte bine. Este un pic mai gălăgios decât, știți ce o să spun dacă mi urmăriți clipurile de ceva timp, un pic mai gălăgios decât seria 7, care mi-a scos 78. M5 mi-a scos 78, E53 AMG mi-a scos 78, mașina asta a scos 79. Nu e rău deloc. La asta ajută foarte mult și anvelopele Michelin pe care le avem pe mașina asta și faptul că, dacă criticam când am fost în Franța mașina pentru ceea ce e destul de evident, faptul că roțile sunt înguste, ei, asta ajută și la consum
și la emisii, dar și la zgomot. Faptul că avem niște roți ceva mai înguste pentru diametrul de 19 pe care îl au. Deci, per total, nu sunt dezamăgit deloc de mașina asta și cum se comportă ea pe autostradă. Între timp a început și o mare ploaie în București, inundații alea. M-a făcut luar că a trebuit să mă schimb. A venit și momentul să tragem niște concluzii. Așa facem noi aici. În mod normal le-aș fi filmat de jos, dar pe ploaia asta, mă rog, s-a liniștit ploaia, dar prefer să le trag la volan astăzi. Să nu mai trebuiască să-mi schimb tricoul din nou, că iar vine vreo ploaie de asta ultra rapidă. Bun, care sunt concluziile cu privire la Bigster acum la al 3-lea video cu mașina? Din punctul meu de vedere, nu s-au schimbat față de primul meu contact cu mașina care a avut loc în Franța la începutul acestui an, ceea ce personal mi-arată că am avut o intuiție bună. Cred că Bigsterul, cel puțin în momentul de față, când, apropo, există o reducere de 3.000 de euro oferită de cei de la Dacia până la sfârșitul lunii iunie la achiziția unui Bigster, da? Până la sfârșitul lunii iunie ai o reducere de 3.000 de euro flat, nu ține cont de rabla, nu ține cont de nimic, da? În momentul de față, nu prea mai are rost să-ți iei Duster decât dacă vrei o anumită motorizare, respectiv 1.6 pe care l-are Duster, dar nu știu de ce l-ai vrea în fața acestuia, sau dacă vrei o mașină mai mică decât Bigster. Dar altfel, mașinile au prețuri foarte comparabile, iar asta este pur și simplu mai multă mașină, ai mai multă tehnologie, e mai rafinată. Asta ar fi alegerea mea și am spus când am fost în Franța și am testat Bigster-ul că este foarte posibil să canibalizeze din vânzările lui Duster. Iar Duster să rămână o opțiune pentru cei care vor ceva mai accesibil, pentru că Duster în continuare are un preț de pornire mai jos decât Bigster-ul, cu câteva mii de euro, și are GPL-ul pe versiunea Entry și s-ar putea să fie preferată pentru oameni care chiar vor the bare minimum, vor cea mai accesibilă versiune. Altfel, Bigster-ul mi se pare o opțiune mai bună din punctul meu de vedere. Iar ce s-a schimbat în acest timp, din martie până acum, este faptul că acum am putut să relaționez cu mașina în România, am putut să vă dau niște date de consum din România, făcute de mine pe drumurile din România, și să vă spun cum se descurcă în țărișoara noastră. Altfel, cum vă ziceam, din punctul meu de vedere, nu s-a schimbat mare lucru în ceea ce privește atitudinea mea față de Bigster sau concluziile pe care le-am tras prima oară. Mașina pe care o vedeți aici costă 32.600 de euro. Dacă vrei versiunea hibridă a acestui model, adică 1.8-ul ăsta hibrid, calculele încep de la 26.500 de euro. Cu discount, vă spuneam, 22.500. Asta pentru că poți să-ți iei mașina asta cu motorizarea asta pe echiparea Expression, care este cea intermediară. Nu poți să o iei pe Essential, poți să o iei pe Expression, pe Journey și pe Extreme, da? Deci de la 26.500 de euro pentru versiunea Expression. Aici avem versiunea Journey, care e 29.500, la care s-au mai adăugat niște opțiuni și o să vă citesc exact cât a costat fiecare, ca să putem să vorbim concret. 500 de euro, culoarea exterioară șiste grey, jantele de 250 de euro, vă spuneam mai devreme, tapiseria e standard, nu poți să o modifici, 300 de euro pack-ul de plafon, adică avem plafonul negru și oglinzile, capacele oglinzilor negre, apoi roată de rezervă pe care ați văzut-o în portbagaj, sub podeaua portbagajului, 200 de euro extra, cold pack a fost 500 de euro extra, adică parbriz încălzit, scaune față încălzite și volan încălzit, deci toate astea 500 de euro. A mai fost parking pack, 500 de euro, detector de unghi mort, senzori acustici față-spate și camera 360 de grade și plafonul panoramic de 850 de euro. 32.600, din care se scad 3.000, ajung la 29.600, din care mai scazi cu RAB la 1.000, 2.000, nici nu mai știu exact cât se dă. Da? Dacă mai negociezi, eu zic că poți să iei mașina asta la un 27-28 de mii de euro, ceea ce nu e rău deloc. Dar, într-adevăr, competiția s-a năsprit pe piață, mai ales odată cu intrarea producătorilor chinezi. În banii ăștia găsești MG HS, de exemplu, pe piață. În banii ăștia găsești Geely, Starray. Sunt deja din ce în ce mai multe opțiuni
Poți să-ți iei Kuga în 32.000 de euro sau 29.000 de euro. Da? Deci ai opțiuni. Ai opțiuni și viața nu o să fie ușoară pentru Bigster. De asta sunt curios ce v-ați luat voi. V-ar interesa Bigster-ul per total sau poate v-ați orientat spre altă mașină? Nu știu, spuneți-mi în comentarii. Cert este că are câteva avantaje și Bigster-ul, spațiu interior, respectiv un portbagaj, sunt greu de bătut în segmentul ăsta. Dar na, spuneți-mi voi ce părere aveți și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile.